Mulțumim frumos. Roxana, în rest tu ce faci? Ești bine așa? Mai, Mariane, ce să fac? Pe acasă? Ai vorbit pe acasă? E bine? Da, toate bine. Vardac e bine. Proveste ceva de acasă? Ceva s-a întâmplat? Nimic special. Cam ce trebuia să se întâmple? Hai să ne spui ceva, un anunț de făcut? Nu știu unde bați, nu știu care e ideea. Ce se întâmplă? Am văzut că la tine în Târgul Jiu Așa. s-a câștigat biletul de 4,5 milioane de euro la loto și mă gândeam că poate să ne anunți ceva, să ne spui ceva. Aoleu, de-aia nu răspundea mătaică mea la telefon. Să-ți fac o listă, Roxana? M-am făcut miliardară, Vlăduc. Roxana, și pentru noi ceva dacă se poate? Adică ce să se poată? Nu pe Vardache, adică ceva acolo, atenție și pentru noi. Dacă eu aș câștiga, dacă aș fi câștigat eu 4... Mariane, pentru tine un biscuite cu gem. Bine, măcar că nu e simplu și are puțin gem. Dacă eu aș fi câștigat 4,5 milioane de euro la loto, cred că aș fi plătit-o pe Ruxandra să-mi țină locul. Tu ai tu bani să mă plătești pe mine? Niciodată. Îți reușea foarte bine de dublare de personalitate. Erai și aici, erai și acolo. Tu centrai, tu dai cu capul. Hai mă, că nu era rău, ce zici? Să-ți țin locul, aș fi putut. Dar bani să mă plătești, tu n-ai fi avut. Nu? Da, apropo de câștiguri. Știi că anul ăsta China a organizat concursul Miss World și, surpriză, cea care a câștigat a fost chiar o chinezoaică. Așa că, știi ce mă gândeam? Anul viitor organizez și eu Miss World. Uite, chiar la mine în sufragerie. Și atunci, oare, cine crezi că va fi câștigătoarea? De la tine din sufragerie? Mâța, hai că e o mâță, nu? N-am putea concurez singură. O să ieși pe locul 2. Mai tu puteai să scoți asta. Cât ne trimiteți voi pozele din vacanțele voastre cu locuri inedite pe care le-ați văzut, le-ați făcut, le-ați încercat, am căutat și eu ceva poze pe internet, așa să vă dau câteva exemple și dacă mă ajută Roxana să le încărcăm, să vă arătăm imediat cam ce au făcut alții, ca să vă inspirați și voi. Roxana? Ia să vedem că tu ești specialista noastră. Da, ai treaba aici la hârtuța mea? Da, am treabă la hârtuța ta cu niște poze. Vreau să le arăt celor de acasă cam ce au făcut alții prin vacanțe și în ce postaze super amuzante s-au pozat. Uite, oamenii ăștia au hotărât să sară cu parașuta. Asta e ceva ușor ieșit din comun. Asta e o poză de familie. Limba scoasă e întotdeauna un element bun pentru a aduce un plus în orice poză. Ia să vedem.